Salutare lume, bine v-am găsit la primul tutorial de pe acest canal. Nu am postat de multă vreme pentru că am avut treabă cu școala. A trebuit să-mi schimb numele canalului pentru că am văzut multă lume cu acest nume de canal, adică Star Gaming, cine știe a văzut canalul. Și m-am gândit să fiu original, punând un nume pe care l-am inventat și l-am folosit în mai multe jocuri. Ok, în acest tutorial am să vă prezint cum să vă faceți un server gratis hostat de Minecraft. Ok, să începem. Deschideți orice browser aveți și în bara de adrese scrieți server.pro. Eu m-am logat, o să aveți nevoie de un cont. Eu am deja și m-am logat, după cum vedeți. Și vă logați sau vă creați unul și dați get your server now. Ok, choose hostname. Choose a hostname. Ok, asta înțelegeți voi. Vă puneți numele serverului. Eu am să pun server Minecraft. Nu aveți voie să puneți punct sau alte liniuțe. North America sau Europe, am să pun Europe. Free sau premium. Aici. Free. Vă dă doar 4 chestii aici. Și aici vă dă mult mai multe, după cum puteți vedea. Eu am să aleg free. SpyGoat, pentru că SpyGoat-ul vă dă de la versiunea 1.70 în sus cu pluginuri. Eu am să fac un 8 pluginuri. Ok. Premium vă dă mai mulți giga ca să adăugați mai multe fișiere în server. Eu cam ales free, am să pun 0,5. Ca să obțineți premium va trebui să aveți credite. Eu am 0 în acest moment, am avut mai multe credite. Aceste credite le cumpărați cu bani, ori prin PayPal, ori cu cardul și vă luați premium dacă vreți. Și aici vă dăm memoria mai mare. Eu aleg free 0,5. Ok, aici select cycle. Pe oră, aici, trebuie să activați serverul din oră în oră, dacă nu se oprește. Adică vă arată un timp, de exemplu o oră, și vă arată când trebuie să-l activați. Dați active now și o să trebuia să stați un pic și se activează. Da, o să vedeți voi. Acum nu pot. Ori dacă aveți premium, ori pe oră, ori pe lună. Eu am free pe oră. Ok, asta știți ce vă trebuie pentru server. Create server, eu am și fiți atenți. Aici o să trebuiască să așteptați până vă eliberează un loc ca să vă creați serverul. Eu am să pun o leacă pauză, o leacă mai mult pauză, ca să vă arăt din prima, după ce mi-am luat locul. Am să pun pauză acum. Ok, m-am întors. Am pus o leacă pauză pentru că am realizat că nu am Minecraft-ul instalat. Ok, l-am pus la instalare, acum s-a instalat. După cum puteți vedea, am creat serverul. Vedeți aici că scrie expiring 57 minutes și dați aici renew time. Vedeți că vă zice să scrieți așa. Ups. Și dați renew. După cum vedeți, vi s-a repus timpul. I-am pus o imagine pentru server. Control panel, dați aici. Și aici sunt toate informațiile serverului. Hostname-ul serverului, ăsta este IP-ul. Noi îl vom copia. Și atât. Server email, server icon. Eu am pus imaginea aceasta, este meme, dar na. Aici configurațiile. Game mode, survival, creative, adventure sau spectator. Am spun creativ, dificultatea peaceful, max players. Aici dacă aveți free 12 este maxim. PvP enabled, am să pun online mode. Aici pentru conturile premium dați enabled și dacă nu vreți să intre doar cei cu conturile premium dați disabled. Level name world. Aici vă puteți pune orice mapă vreți dumneavoastră, am să vă arăt mai târziu cum. Jar file ăsta lăsați așa, command block enable, spawn animals, spawn monsters. Save restart. Ok, acum pornim Minecraft-ul. Stați așa un pic, am să pun un pic pauză. Ok, m-am întors, am instalat Java, nu pot să cred că am uitat de astea, dar este primul tutorial și se mai întâmplă. Ok. Acum, înainte să pornim Minecraft, vreau să vă arăt
ce este cu astea? Bun, File Manager. Aici adăugați plugin-uri și mai multe chestii pe serverul vostru, mape și așa. Player List. Aici nu sunt player online. Aici este lista cu toți playerii care sunt în joc. Operatorii. Aici puteți pune de aici să-i băgați sau din server. Whitelist. Aici nu cred că aveți nevoie, dar dacă aveți nevoie de whitelist, aici scrieți numele celor care vreți să intre. Cine nu este aici nu poate intra. Ban list, aici este lista cu toți cei banați. Plugin-uri. Aici am să vă arăt mai îndată. Create world, asta e altceva. Server page. Și mai multe chestii. Reinstall, backup. Aici backup-ul este pentru premium și nu-l puteți folosi. Ok. Deschidem Minecraft-ul. Am să pun un pic pauză până se deschide. Da, pun pauză. Am revenit. Ok. Acum să ne punem numele. Aici eu am un skin. Am să pun la limereală. Ultima versiune 1.8.9. Stați așa. Această versiune este de 1.8, dar poate merge. Dacă nu merge, mor. Că trebuie să stau iar. Adică nu trebuie, că n-am stat mult. N-am stat deloc mult. Scuzați, sunt un pic răcit. Deci, da, dacă vreți să vă arăt cum se face prin Hamachi, am să pun un tutorial mai explicativ. Mă scuzați pentru greșelile, am emoții, este primul videoclip și știți cum este. Ok, s-a deschis Minecraft-ul. Mojang. Dacă vă place ce fac, puteți să îmi mai spuneți ce fel de tutoriale să mai pun. Eu știu că unora nu le place metirul, dar știu să fac și un asemenea server. Ok, s-a deschis multiplayer. N-am să mai pun așa. Ok, add server. Și IP-ul care l-am pus noi, care l-aveți acolo, îl voi spune aici. Dați done. Și după cum vedeți este serverul. Dați join server. Și nu vă trebuie Hamachi, nu vă trebuie absolut nimic. Da. Aia. Am puțin lag pentru că merge mai greu pentru că am frame rate mai mare și nu contează, în fine. Să scot sunetul. Și după cum puteți vedea, serverul rulează bine. Puteți să puneți orice mapă vreți dumneavoastră, am să vă arăt și cum. Ok, disconnect. Da, stați, am uitat să vă arăt cum să vă dați helper și asta. Ok, puneți pauză, intrați pe aici la server, scrieți, dați la unde este consola. Aici scrieți toate comenzile serverului. Cum vedeți, scrieți op, numele vostru cu toate literele mari, dați send. Opedia reintre în cea și după cum puteți scrie și aici. Și aici puteți scrie night, bine, asta nu merge. Kick, iar intre 6, după cum puteți vedea merge. Puteți intra din nou, dacă vă dați bani va trebui să ștergeți serverul să-l puneți din nou. Ok. Stop. Nu dați for stop pentru că nu se va putea salva tot ce ați pus în el. Adică mai bine încă nu. Am să pun un pic pauză până găsesc niște plugin-uri potrivite pentru server să vă arăt cum merg. Ok, am să pun pauză. Ok, am revenit. Am găsit un plugin. Este undeva pe aici. Dați la plugin-uri.
Da, se pare că am găsit. Nu am mai pus pauză. Ok, register 1, 2, 3, 4. După cum puteți vedea, s-a registrat. Și de exemplu, dacă ieșim, intrăm la File Manager, Plugins, Login Security și dați la config. Ok. Password required, dați true, scrieți true acolo. Și dați restart. Ok. Dați refresh. Ok. Așa. Join to server. Și după cum puteți vedea, vă arată login, parola și altfel nu vă lasă să intrați. Login 2, 3, 4. Cum puteți vedea, merge. E ok. Ok. Acum am să vă arăt cum puteți să adăugați o mapă pe server. Am să pun pauză până găsesc una. Ok, am descărcat o mapă și am să vă arăt cum să o instalați pe Minecraft. Dați la File Manager, World, aici o ștergeți pe asta. Nu download, nu rulează. Ok, delete. Dați pe World, dați delete. Ok. Da, upload file. Alege fișiere. Download. Am să vă dau un link de unde să descărcați mapa. 1. Alegeți, dați open și dați upload from computer. Așteptați până se face. Ok, după cum vedeți vedea, o să apară modern community.zip. Dați unzip. Dați rename și scrieți world. Dați ok. Acum asta o puteți șterge. Dați restart la server. Ok, iar acum mai așteptăm un pic și intrăm. Login 1, 2, 3, 4. Ok, stați un pic să-mi pun settings-urile. Mai mici ca să poată să meargă mai repede. Ok. Done. Back to game. Ok, merge un pic mai bine. După cum vedeți, vedea mapa, este instalată cum trebuie. Dacă aveți versiunea mai mare de 1.8, puteți da așa, se deschide poarta. Am să vă pun linkul la această mapă în descriere. Dați, se deschide poarta. Bun, acestea sunt niște mașini, dar nu cred că le puteți nu aveți cum să le folosiți. Dați înapoi, închideți poarta. După cum puteți vedea. Ok, acesta este un garaj. Dați, se deschide poarta, coborâm. Este un garaj foarte frumos, foarte frumos. Da. Ok. Disconnect. Ok. Și cam atât a fost. Sper că v-a plăcut. Dați like, subscribe, un share m-ar ajuta foarte mult. Și îmi scrieți în comentarii dacă v-a plăcut sau nu și ce nu v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut. Ok, ne vedem data viitoare. Pa!